Am ajuns în satul Gura Galbenă, raionul Cimișlia, la unicul luthier din Republica Moldova care confecționează cobze și mandoline. Pentru prima dată văd mandolina așa de aproape, adică am văzut eu, am ținut în mână, dar erau mai bătrâni sau mai vechi. Am venit așa pe neprinite veste, încât gazda noastră nici nu s-a pregătit, pentru că nu poate să se pregătească în momentul în care el se află în atelier, în atelierul de confecționare a cobzelor. Am văzut acolo în alte odăi doi tineri frumoși, înalți, ca brazii sau ca stejarii. Am venit să-mi cântați, am venit să-mi vorbiți despre cobză, despre mandolină și, în genere, de când a pornit pasiunea asta de mandoline și cobze. Lumea face fluiere, face ceva mai ușor, dar aici eu văd atâtea desene că trebuiește un întreg birou de construcții pe lângă atelier. Da. Muzica se naște din lemn, muzica de fapt e venită din cer și ajunge în instrumentul nostru și iese prin rozetă, adică construcția lui. Are un burduf, orice instrument. Asta, spre exemplu, e mandolină. De unde a fi apărut prima dată, se crede că din Egipt. Și când evreii au ieșit din Egipt, au luat și o mandolină. Au dus-o în Israel, apoi au nimerit în Italia și asta e variantă portugheză, că e mai ușor de transportat. Dar normal trebuie să aibă așa un burduf. Am și de astea, cred că peste 30 de mandoline am. Dar azi nu e gala colecțiilor de mandoline. Mă bucur să fiți în atelierul nostru. Lucrez împreună cu 2 din băieții mei. Ne-a dat Dumnezeu mai mulți băieți. 3 fac viori, dar 2 fac cu mine cobze, ghiteri, dombre rusești, adică tot un fel de cobză. Asta e. Asta e dombră? Asta e dombra rusească. Și e de meșter făcut și băieții vor că și rușii au nevoie de muzică și tot pământul. Muzica unește, ca și poezia, ca și tot. Și dacă să vorbim apoi muzica te duce în toate lumile, unde vrei. M-ați surprins că vroiam cumva să vă provoc să cântați și deodată. Haideți încă o dată melodia asta. Cam așa parcă pe valuri ne poartă. Da, pe valurile sufletului nostru, tendințelor, visurilor noastre, te duce muzica. Și prima mandolină am încercat să o fac când aveam vreo 7-8 ani. Am luat și eu o scândură, am făcut și principalul, am făcut o gaură ca să am unde pune pana.
Asta e pan mediator sau plectru se numește. Așa undeva aici am făcut și m-am crezut că sunt meșter. Dar a trecut vreme multă, n-am mai continuat, dar m-a urmărit. Am mai cântat la mandolină, am studiat vioara, am studiat gitara, balalaică rusească, domra, adică dar s-a întâmplat așa că m-am întâlnit cu muzicologul Ion Păcuraru, Da. care îmi spune, zice, Nicolae, sufletul românesc e cobza și cavalul. M-a surprins așa, zic, cum cobza? Dar eu la cobză de mult visam și Păcuraru îmi contactează cu domnul Victor Botnaru. Victor Botnaru mă duce la Ion Borș, domnul Ion Borș. Era atelierul de la Mateevici, de la Academia de Muzică. Ei, dar știți că meșterii, vine un străin în atelier, cu ce scop? Ei, da, eu am mai făcut și arta fotografică și, adică dacă e vorba că meseria se fură, eu am făcut antrenamente cu fotoaparatul. Eu nu sunt hoț nici tălhar, dar de imagini am furat. Și am stat, domnul Borș, cât o putut mi-a arătat, dacă orice meșter mai are rezerve. Și eu încet, dar nu-și dădea seama că noi am făcut după asta și școală la Moscova de luthierism. Rușii au dombrele astea, le fac, uitați-vă aici, sus sunt mai multe, am și acolo una mai mare. Și am fost cu unul din băieți la Moscova și am spus că noi facem cobze. Și ei au început, le-am arătat fotografii, cum noi facem, dar ei au început să-mi spună cum se fac dombrele. M-a interesat dombrele. Și când am ajuns la fabrica Hora din Reghin, România, acolo am spus că noi facem dombre. Și ei au început să-mi arate, ei fac și ei dombre, dar nu prea sunau. Adică foarte frumos le făceau și noi le-am dat câteva idei care au început și dombrele lor să sune. Și atunci am spus, dar noi facem și cobze. Și atunci am ieșit deschis la colaborare și domnul Bezgan are 81 de ani, cred că, dar foarte s-a atașat de noi când a văzut că împreună cu băieții noi lucrăm. Dar domnul Bezgan e din Reghin, da? Din Reghin, da. Pentru că noi cam greu ne-am organizat să ne întâlnim, că de fiecare dată când vă contactam, eu sunt în vamă, eu plec, eu vin, nu știu când o să fiu și acum am ajuns azi, mi-a plăcut, nu pot să vorbesc pentru că vine îndată cineva și trebuie să-i mânez lucrarea, dar după asta putem vorbi, nu pot să vorbi că vine altul să ia lucrarea, adică e foarte frumoasă conjunctura asta de activități. Dar știți, mi-a plăcut un bătrân, a spus că să-ți găsești timp întotdeauna pentru oamenii care te solicită. Dacă omul are nevoie de tine, pune-te la dispoziția lui. Înseamnă că nu că prezinți ceva, dar omul are nevoie de ceva care o găsit în tine și trebuie să fii mulțumitor că poți și tu face un bine cuiva. Dar, domnul Gheorghe, pentru dumneavoastră, noi am vorbit telefonic, dar cum să nu vorbești cu un om care, cum spunea Grigore Vieru de Dumitru Blajinu, că când erau mici, prindeau stari și le scoteau fasolele din gură, că ei vreau să ne prade țara. Se referea la comorile care Dumitru Blajinu le-a scos prin folclorul lui frumos. Așa și eu, când mă uit la lucrarea pe care o faceți, adică nu cunosc totalmente, dar îmi dau seama că faceți un lucru bun. Chiar cobzele, eu zic că sunt printre ultimii care mai facem cobze, dar am început să lucrăm, am pornit primitiv, cu ce am putut, de vreo 20 de ani studiez cobza. Am făcut expediții în Ucraina, în Rusia, în România, să nu mai vorbim, în toate zonele românești. Am fost în Elveția, în Germania,
în America până am dat de luterii ucraineni care au fost salvați pe vremea războiului, duși în Canada. Am prins și de acolo unele familii care mi-au arătat, ei fac bandurie și un fel de cobzi ucraineni care între cobza noastră românească și domra rusească. Dar ei zic cobza. Multe. Dar spuneți-mi, la atelierul domnului Ion Borș făcea cineva cobze? Cunoașteți meșteri de până la Nicolae Drod? Da, eu m-am inspirat de la domnul Borș, care l-am văzut primul, dar înainte de el l-am văzut pe Nicușor Mardare și în atelier la mine am o cobză făcută de Nicușor Mardare. El a trecut în cele veșnice, e frumoasă amintirea lui că era un om care, dacă domnul Borș era un lemnar iscusit, un om de caracter punctual, corect, acuratețe la maximum, Nicușor Mardare avea și o sensibilitate a sunetului. El cânta la gitară, nu știu la ce mai cânta, la drâmbă, la fluier, dar el pătrundea în esența și am avut fericită ocazie să fiu și cu Nicușor Mardare. Domnul Drod, ce profesie aveți, în afară de... Da, eu am pornit tehnologia metalelor, 3 ani am lucrat inginer, dar s-a întâmplat că m-am desprins, am făcut artă fotografică. Pentru că, așa cum povestiți, e o lecție de bine, de instrumente, tehnologii, călătorii, cunoașterea lumii din domeniul culturii. Am fost surprins că dacă veneam ieri, îl prindeam pe Victor Botnaru aici. Cu elevi de la Academie a venit cu încă Maria, o domnișoară care... și am pornit eu să vă spun de arta fotografică m-a copleșit. Am fost cu Nicolae Pojoga, Mihai Potărniche. Cu Potărniche personal mai puțin am colaborat, dar învățătorul lui a fost și învățătorul meu, Dumitru Trifan. Și el îmi spunea că este un gând. Apoi, din 1976, am colaborat cu scriitorul Igor Crețu, marele traducător. Da, traducător. Învățătorul, el e poet, traducător, dar cu regimul el nu s-a împăcat, n-a vrut să cânte la comandă. A stat în umbră. Dar atunci a trecut în lumea traducătorilor și până la când el a împlinit 96 de ani a trecut în cele veșnice, dar el m-a învățat cum să urmărești un gând, adică am și tangenți cu literatura, cu toate astea, dar toate să alături. Că nu pot spune că Grigore Vieru spunea odată că are 2 ochi și care e mai frumos, stângul sau dreptul? Și ochii amândoi sunt frumoși. Chiar dacă mandolina cântă minor, dar cântă și major. Mandolina, imediat o să vedem și cobza. Dar s-a întâmplat că am rămas cu mai puține cobze. Cobzele mele le-am dat la Academie când au studenți cu ce cânta. Ați vorbit despre poezie, dar mai devreme ați încercat la mandolin, vreau să zic versurile lui Eminescu, dar e vorba de romanța. Sara pe deal asta se numește. Un vers bun inspiră și la o muzică. Dacă Eminescu a făcut muzica asta, Seara pe deal, parcă mă văd și eu
când eram copil, când veneau turmele de oi în sat, intrau. Nu, probabil că el a compus întâi romanța, adică n-a compus altcineva melodia, după care el a scris versurile, pentru că, nu știu, nu putea el scrie versurile fără melodie. Da, asta e o problemă. E un lucru care e foarte greu de spus ce se naște mai întâi. De aia am spus că ochiul stâng cu ochiul drept, dacă îi speli dimineața, ei ved, dar inima e la mijloc și ea simte și transmite și poezia și muzica. Eram în străinătate, nu știu unde, și mi-era dor de Moldova, am nimerit acolo și mi-a apărut așa o melodie. A spus că de la undeva 8 ani ați început în dragostea de instrumente. Când ați început a le confecționa? De 20 de ani m-am atașat mai mult de ele. Am avut o pauză, n-am mai cântat la vioară, dar am început să cânt la mandolină. Și când am început cu cobza, am mers la Academie și am luat și de acolo o lecție de la domnul Victor Botnaru, dar sunt prieteni și cu domnul Pavel Țurcanu și cu Sergiu Diaconu. Da, și cu Tudor Ungureanu. Moldova noastră e atât de bogată. Unde nu dai peste un om talentat, un om bun, și când ați spus dumneavoastră, ai ochii spălați, vezi numai oamenii buni. Și când te ocupi de lucrurile bune, nici nu le mai observi pe cele rele. Acum, cât privește... Cele rele să se spele. Cele bune să-ți adune. Uitați-vă, când am început să studiez cobza, primul lucru am făcut o expediție la noi, în Moldova. Pe urmă, am fost în România. L-am găsit pe Constantin Negel în viață, pe marele rapsod Vasile Ursache. Am fost cu domnul Vladimir Dodon, răposatul, de la Călăraș, cu domnul Victor Botnaru și cu altcineva într-o expediție etnofolclorică, și acolo i-am prins în viață. Am văzut cum respiră oamenii aceștia care toată viața au slujit muzicii, frumosului. Și atunci m-am aprins definitiv ca să... Am găsit terminologia, cobzărimea, scoate muzică din cobză, știți? Multe expresii sunt, deci că ăsta e cobzar. Ați luat o cobză? Asta e o cobză confecționată de băieții mei, Ștefan. Vorbiți despre băieți și așa mai tare și mai sigur, pentru că am auzit că aveți niște meșteri care undeva activează și ei în paralel. Da, adică să vorbim de cobza asta, că au făcut-o doi din băieții mei, Ștefan și micul Nicolae. Petit Nicola, dar e mai înalt ca mine. Și junior. Junior, da. Și de-am eu am devenit senior. Dar ei au hotărât să facă o variantă a lor pentru copii. Gândul dumneavoastră ei l-au intuit, parcă au știut și zice, tata, dar n-ar fi bine să facem o cobză care copiii să îmbrățișeze. Și chiar luni am fost la Humulești, acolo un oarecare Costi Luca, care face buzdugane, toiege, bâte, tot felul de lucruri frumoase, la 2-3 case de casa lui Creangă, locuiește, și el o luat o cobză de asta, i-am dus-o special. Am fost la cum cântă. Adică așa sunet mai rar întâlnești. Eu n-am întâlnit.
Dar ca să ne anticipez, de ce are numai 4 struni? Toate cobzele au, sunt cu 3, sunt cu 4, dar aici sunt dublate, una e sus și una e jos. Ea e nouă, ea trebuie încă puțin mai făcut, uitați-vă cât e de frumoasă, ochi de vultur, așa lemn. Statuleacă, tot e lemn, ca să parcă e... Nu, e lemn masiv, tăiat așa, băieții l-au făcut. Dar așa lemn, la cobze de regulă înainte făceau din ce aveau. Noi am găsit lemn de cea mai mare calitate și prin asta cobzele Dron sunt renumite acum. Ca să vă spun că în Canada mă sună un oarecare muzicant, spune că eu vreau să vin în Moldova o cobză. Îmi găsiți de care cobză? Zic că românească, el îmi spune. Da, am o cobză românească. Și-o venit din Canada ca să cumpere o cobză românească. Un băiat din Germania o vrut. Un băiat din America a luat o cobză și pe urmă spune, da, încă una se poate, că noi suntem 2 și să nu ne sfădim de la cobză. Vorbesc cu luthierul, meșterul, ca să înțeleagă toată lumea. Spuneți-mi care este diferența între cobza românească și cobza moldovenească? Da, vă spun, adică cântarea minorul și ca să terminăm noi cu trebuie o altă pană, eu... Mâna mea încă nu-i dată de la un instrument la altul, dar eu numai v-am arătat că e frumoasă. Întrebam, am un nepoțel și... Și cu brandul Dron? Am un nepoțel și Emil. Și zic, Emil, cine ți-a spus ție, cum de-ai aflat că sorioara ta e frumoasă? Eliza. Zice, bunele, dar nici nu trebuie să spună cineva. E de ajuns ca tu să o vezi. Și tu ai să spui la toată lumea că ea e frumoasă. Așa și cu cobza asta. Dar văd un semn ăsta reprezintă ceva? Da, asta e împreună cu... Asta e o cobză veche care... Dar păcat că n-am... Eu de la interpretare am trecut la... Asta e o cobză adusă de Tudor Ungureanu, i-a dat-o lui domnul Botnaru și a ajuns și în atelierul nostru ca noi să ne inspirăm că cobza tot este o taină. Când am început să fac cobze, am crezut că am să le fac. Păi eu știu, am desenat-o, am fotografiat-o. Nu e adevărat. Aici la fiecare colț vine ceva neașteptat. De pildă, lungimea vibrației, pornim de aici. Din ce e făcută ea? Ăsta e brad molid, rezonans naele în limba rusă, ăsta e paltin. Și eu am făcut paltin la noi, ăsta e paltin simplu, că nu erau, dar eu am găsit paltin creț care îți fac violoncei de mare calitate, adică și lemnul ăsta negru l-am găsit din Africa, din Camerun, ăsta e din Brazilia și avem și din Liban, cedru de Liban, interiorul. Adică noi în cobză am adus tot ce e mai bun din toată lumea. Pentru că eu vreau să întreb mai devreme din ce fel de lemn, pentru că ai impresia că e făcut un lucru care manual n-ai putea să șlefuiești așa. Tot e manual făcut. Da.
băieții, păi v-am zis că băieții m-au întrecut. Eu... Dar n-ați vorbit până la urmă despre băieți. Haideți, Da, deci încă m-ați întrebat de diferența cobzei. Asta cobză e făcut în România de un oarecare Vasile Toma, porecla era Ciotu. Și cobza asta are, zic eu, minimum 80 de ani, pentru că la mine, exact sora ei, ea ca asta micuță, asta e din 2004, am adus-o și am dezmembrat-o, am mai făcut-o ca să nu... Țineți, vă rog, asta. Și aici... Nu mă puneți când... Nu. Asta am să vă învăț, am să vă dau lecții, dacă o să ne înțelegem. Cu plata, cum zic muzicanții. Da, eu nu. Asta, uitați, vedeți că ele undeva surori. Cobzele astea, dar sunt făcute în România, în Botoșani, lângă Botoșani, Vlădeni Deal. Eu nu știu precis unde a trăit meșterul, dar știu că îi spunea Ciotu. Mereu găsesc ceva nou în ea care nu mai găsești. Chiar și fabrica a încercat să facă, dar n-au prins la ce distanță să fie rozeta, ce formă să aibă rozeta, mai este aici un triunghi, ăștia l-au pus în dreapta, de regulă în stânga. Pentru ce trebuie triunghiul ăsta? Spune că pui pana de gâscă, o pui așa, dar dacă e mai mare ăsta, am o cobză încă de la Marin Cotoanță din România, care a fost cu Maria Tănase cânta. Acolo spune că puneau banii. Și când se umplea cobza cu bani, nu mai suna, trebuia descărcată. Și atunci, asta sunt legendele, nu știu. Dar aici sunt, de ce stă cordarul aici? Am zis că se face din molid, brad, noi spunem molid, asta din paltin sau arțar, burduful. Gâtul toți face, dar asta e pană. Asta e pană și acum cu domnul profesor Botnaru vrem ca, uitați-vă, de aici până aici trebuie să fie 44. Am găsit câțiva parametri. Lungimea tasei trebuie să fie 12 jumate, poate 13 centimetri. Mă dai seama, eu fur acum dimensiunile. Da, păi eu de atâta vă spun că eu nu fac secrete. Chiar m-aș bucura să mai am un concurent. Noi mult timp nu o să avem de concurat. Că, vedeți, la mine părul e alb, e nins. E nins. Văd că la dumneavoastră e cu brumul, cu prumoroacă deocamdată. Așa că nu mă tem de concurență, pentru că este ceva care biruie concurența, calitatea. M-ați întrebat care e diferența dintre cobza moldovenească și românească. Știți, nu știm. Știm atâta că avem artiști care... Asta e cobza românească. Asta e românească. Cea moldovenească au adăugat aici să zicem, o gradație ca la mandolină. Asta. Au pus așa ca să poată cânta solistic. Și eu știu, primul interpret era Isaac Solomon, care cânta în folclor. Orchestră folclor. Da. Și după asta, elevul lui, dacă nu dau greș, a fost David Zon, a cântat și el pe undeva pe la Călăraș, dar avem pe care știu eu, Tudor Ungureanu, cunoscut cu Ștefan Vodă, dar Pavel Țurcanu, care predă la Ștefan Neaga, și Sergiu Deaconu, mari maestri. Anatol Bobeico, a mai fost Gheorghe Afroni, dar mai sunt încă care... Știți, ceva mai devreme a spus și niște nume de domnișoare. Știi de ce spun? Pentru că când cântați la mandolină, zic că poți să stai mult să asculți, dar oricum cucerai fetele. Ce muzicanți avem noi? Mandoliniști și cobzari. Da, asta e Elena Negură, preda la școala
Ciprian Porumbescu, la liceu Ciprian Porumbescu. Când ea a pornit, mulți au avut, dar Violeta Grecu, botezato, actualmente ea posedă mandolina la perfecție, cobza moldovenească, care se deosebește doar că are gâtul mai lung și are taste metalice, așa ca asta. Dar important este că au știut că natural asta e cobza adevărată. Acea e cobză adaptată pe vremea sovietică, acum cine și cum interpretează. Știți că nouă ne spunea că noi nu suntem români. Nu știu ce suntem. Deci, să nu uităm, Stella Botez. Păi ajungem că Stella Botez are o cobză soră cu asta și a cucerit toată lumea, Stella. Am înțeles că de curând s-o fi căsătorit, dar fiind domnișoară cu cobza... Fata cu cobza. Fata cu cobza. Urmează sau a fost, eu o urmăresc pe Facebook și am văzut la Nisporeni avea niște concerte acolo și zic, am impresia că ea merge pe jos prin țară, da. Pentru că fata cu cobza, ea nu spune cu cine merge, ea merge singură, da. Foarte frumos. Eu am auzit-o pe ea când a spus că are cobză de la Nicolae Dron, că credeam că e o prezență permanentă în atelier. Da, ea propagă cobza și pomenește și numele meșterului. Asta e un lucru frumos. Da. Pentru că și acum m-a rugat și Violeta Grecu, botezato, ca să-i fac și eu cobză și mulți. De-amă nu știu, mă zic, Doamne, câte cobze trebuie să fac eu? Dacă actualmente am 68 spre 9 și atunci eu am găsit secretul. Ca să nu piară cobza, că noi ne trecem. Dar am lăsat tot ce am știut eu copiilor.